Salut! Bine v-am găsit la primul episod din Kona, Day 1, un joc ce va apărea în variantă beta pe 8 februarie 2016. Eu am dat pre-order și să vedem ce am primit. E o mică parte de introducere din jocul beta. Jocul arată foarte bine la primele interacțiuni. Am mai intrat, m-am uitat să văd ce e prin joc. Haideți să o luăm de la început să vedem despre ce este vorba. Deci ăsta e doar un preview al jocului beta ce va apărea pe 8 februarie. Haideți să vedem. Carl Faubert, private detective, had just traveled thousands of kilometers from Montreal to reach this remote, middle-of-nowhere area situated near the far northern Lake Adamebec. Granted, that was a great distance to cover for a sole client, but word had it that he was a particularly wealthy one. A făcut o plimbare și are câteva obiecte. Carl had to drive a bit further north in order to meet with wealthy industrialist William Hamilton. Lac Adamebec. Cei care au făcut jocul sunt din Canada, bănuiesc că sunt chiar niște zone asemănătoare sau chiar zone de la ei. William Hamilton Fiind cu was a zăpadă și cu toată prosperous nebunia. who had acquired various businesses, Marul lor. in this northern region. Da. Țigări, chibrituri. Carl, always diligent in his work, Aici always avem carried his jurnalul. log on him, in which he scribbled down Obiectivele, plots and leads alike during the course of his investigations. Dar avem doar una. Caractere. Sunt două locuri pentru caractere. Ok, bun. Poze. Am văzut un aparat, deci cu el vom face poze. Jocul arată bine, făcut în Unity. Și dacă arată așa de bine, înseamnă chiar s-a lucrat ceva timp la el. The Polaroid, Carl's long-standing and faithful ally, had seen its share of husbands caught The red-handed Polaroid. cheating. Hai să There's facem o always poză. something out there waiting to be snapped away, even when removed from Amintire. civilization. O ținem. Bun. A apărut în jurnal, la poze, la photos. Bun. O stâncă. Putem să sărim aici. Hai să vedem dacă putem trece să inspectăm un pic zona. Aici văd că este Tower, Watch Tower, mai vechi bănesc. Foarte tare statuile astea din lemn. Interesting work of art, exact. Emperor Duplessis, in spite of his conservative agenda, did a good job in colonizing the rural north, which helped to re-establish the region as an integral part of the Nimic province of interesant Quebec. aici, haideți să vedem. The blue fleur-de-lis could be Ce-i seen lângă? fluttering in the wind here and there, La mașină, taunting deci the trebuie red să Canadian plecăm flags on the other side of coșul the de gunoi. province's boundaries. Direct o sticlă. Ok. Carl, not knowing what lay on the other side of the bridge, needed to make sure he wasn't leaving anything behind. Aha. Uitasem Hamilton is waiting for lanterna. Carl in the Bun, general bun. store. It was time Deci for him așteaptă to cineva. get down to Hai să mergem. business. William Hamilton enjoyed a lavish country house Bun. built in the very Geamul heart of the mortare. northern forests, Mașina not too curată. far from here. Tot e ok pentru început. Harta. Tot înainte. Meniul e chiar interesant. Am aici viață, zăpadă, curent și încă ceva. Shortcuts 1, hartă 2, jurnal 3, aparat foto și 4, lanterna. Înapoi. Așa, deci
shortcut back. Bun, hai să-i dăm. La Katami Pack, hai să vedem. Stânga, dreapta. Opa. The local populace was divided when it came to the affluent man. Some saw a wealthy philanthropist Hai să ținem dedicated to drum. improving the region's economy. Others, an aging Englishman who would do anything to further his fortune. And these ones hated him enough to go on about scheming against him. Opa, a început să ningă. Ha. Direct. Carl was not made aware that winter would come early this year. The Deci am North dat în made zona clear who was the boss up plină de there. zăpadă. Snow, which didn't care much about the date when it felt like dumping its first load of the year. Opa, din ce în ce mai mult. Frumos. Ceva frumos. Hamilton had recently Dar deja nu mai acquired a văd în few local față. businesses. But the last straw was the reopening of a mine, which gave rise to a wave of protests cam and threats degeaba. from the Cree people. Să nu uităm, asta e doar un preview al jocului beta. Deci jocul încă nu e terminat. Beta apare pe februarie și să vedem de acolo. Din ce am văzut, jocul a fost finanțat pe Kickstarter. Deci e un grup mic de oameni care au lucrat și lucrează în continuare la joc. Sunt foarte interesant și foarte tare în zăpadă. Momentan e So far, ce-mi only place. the industrialist's house had been a target. But soon enough, Carl thought, the target would become the man himself. Faceți niște stânci, parcă e totul pus așa, să apere. Ceva bun unde am ajuns. Spanning several hectares of regiunea, hai să virgin verificăm forest blanketed harta. in eternal snow. The Manistan region, comprised mostly Okay. of bellowing caribous and inviolate Mai avem lakes, de mers. wasn't exactly touristic. It was said that its O lands grămadă. had harbored the Cree people for thousands of years. Da, mai devreme Since the trecuse Industrial unul pe lângă Revolution, mine it și seemed that cam all they atât. N-a harbored zis were nimic, nu s-a minerals. întâmplat nimic. Vă spuneam că am mai intrat odată în joc și am încercat să lovesc sau să fac ceva să interacționez, dar nu. Trece pe lângă și atât. E singura interacțiune cu acea mașină. Opa, deja merge greu de la zăpadă Very few souls claimed the territory surrounding Lake Atamipek. și am It ajuns could barely be called a undeva. village, an enclave, or a settlement perhaps. Aici e o casă. Anything that illustrates middle of nowhereness bordering the backwoods of the Cree Kingdom. Văd că e un drum. Dar nu ne abatem de la drumul nostru. Hai să continuăm. Zăpadă, zăpadă, drumul plin de zăpadă, mașina merge greu prin zăpadă. Hai să vedem. Bun, aici o mașină pe dreapta, văd că e podmodită, nu se vede nimic. Drum blocat. Și aici benzinărie. General Store, Since da, aici am ajuns. 1941, the general store provided the populace with various goods that parcăm. couldn't be plucked from nature itself. William Bun. Hamilton had recently taken over the place. Și să In ieșim. fact, the whole region was now Aici apare his. semnul de zăpadă. Bănuiesc că la un moment dat, când va fi furtuna prea mare, ne va atenționa. Gilles Lachance owned the general store. That is, before Hamilton got his hands on it. Sau trebuie să fie ceva legat de asta. Fund, zăpadă și liniște. Bun, haideți să vedem ce înăuntru. Magazin general. Un peu de français. Ok. Aici avem. A milkman had to drive by every The week to fill milkman. the bottles. The fresh milk indicated Okay. a recent visit. Double horse. Bip. Înseamnă că treaba nu e valabilă încă. Bun. Aici sunt niște chestii care văd că tot duc într-o direcție. Ca un fel de semn lăsat
Hai să ne îndepărtăm și să rămânem la general store să verificăm ce este pe acolo. Pe unde am ajuns aici? Era o crăpătură. Ok. Totul e foarte alb și liniștit. Jocul arată foarte bine. N-ai spune că e făcut în Unity. Deci, cum ziceam, chiar s-a lucrat Carl was no ceva la el. electrician, but he could identify a wiring problem when he saw one. Carl proudly remembered an essential fact of his Survival 101 class in the Army. Wolves won't approach crowded areas. Or was it about bears? Whatever happened here, things got pretty rough, and not a trace of Hamilton. Aha. Garaj. Off on. Închidem lumina și o deschidem. The note explained that both the garage and the store shouldn't be supplied with electricity at the same time. Păi, acum unul e închis. Ok. Deci am lăsat doar magazinul acum. Și haideți să vedem ce e prin el. By all appearances, the general store Pare ca să also pentru served as moment, a dar post tot e ok. office. Letters and packages Aici awaited the locals' câteva daily visit. tabloașe. A nice picture of the Amintiri. magasin Bun. La Chance store, seemingly taken the day it was first opened. Chibrituri. It feels frozen in time, from an era long Niște forgotten. cutii. Cereale. Alte cutii. Geamurile înghețate. Ok. Finding a key is easy. Finding the right keyhole, not so much. Aici avem o scrisoare. Gilles Lachance, Carl recollected, was the general store's manager. Should Hamilton not be available, Întâlnirea he despre was care the man to vorbeau. talk to. Ok. Or what if Hamilton had moved Aici up avem his țigări. appointment? Scrumiera, mai la ceva. You don't leave ammunition out in the open like this. Was Gilles Lachance that Bere. careless? Muzică. Liniște, te rog. Ok. Instructions. Bun. To open the cash register, punch the price, 2 numbers minimum, press sale. Ok. Gotcha. Șapte, șapte. Aici avem niște prețuri. Nimic interesant. Pompă, ok. Deci putem să avem acces și la benzină. Ok. Am luat medic kit. Bun. Cam atât pe aici. Acum ar trebui să închidem. Și să mergem la garaj. Deci deschidem garajul și închidem store magazine. Bun. Garajul este aici. Momentan cam atât. Continuăm în episodul următor. Vedem ce se întâmplă în garaj și poate urmărim și acel drum să vedem ce găsim în pădure. Ok, pe data viitoare. Salut!